Din inimă pentru inimă. Doamnă, cu tot regretul vă dau o veste tristă. În cel mai scurt timp ar trebui să efectuați un transplant de inimă. Altfel, transplant? Transplant de inimă? La acea vreme un singur om de lume putea face această operație. Doctorul Christian Barnard din Africa de Sud. Dar cum s-a ajuns la el? În România acelor ani era instaurat regimul comunist, iar noi, românii, eram izolați de restul lumii libere. În plus, pentru a ajunge la clinica doctorului din Africa de Sud, trebuia o sumă uriașă de bani și, bineînțeles, aprobarea personală a lui Nicolae Ceaușescu. Deși eram perfect conștienți de contextul politic și de starea gravă de sănătate în care se afla soția mea, Maria, nu am încetat să sperăm. Am trecut imediat la acțiune și am început corectarea banilor. Cred că lumea era mult mai omenoasă pe atunci, pentru că, într-o lună de zile, am strâns aproape toată suma. Dar cum s-a ajuns la Nicolae Ceaușescu? Și totuși, cu ajutorul unor oameni cu suflet din administrația locală și cea de stat, cererea a ajuns direct pe biroul lui Ceaușescu. Acesta a citit-o și, de necrezut, aprobă. În câteva zile, cu credință și emoții, Maria ia avionul la București, spre Roma, apoi spre Kenya, unde a făcut o escală la Nairobi și, în sfârșit, după un zbor epuizant, ajunge la Cape Town, în Africa de Sud. Echipa doctorului Barnard a preluat-o direct de la aeroport și a supus-o imediat operației de transplant. Inima a venit tocmai din Suedia. De la cine? Nu se știe. Tot a decurs bine, iar doctorul Christian Barnard i-a spus la plecare că inima va funcționa bine 8 ani. Restul nu mai garantează. După o refacere de 2 luni de zile în Africa de Sud, perioada în care i-au fost alături câțiva români stabiliți acolo, Maria mea a revenit în România cu altă inimă și planuri noi de viață. Trecusem cu bine peste o perioadă foarte grea, în care momentele de teamă, speranță, deznădejde, încredere alternau cu o repetițiune greu de deschis. Apoi lucrurile au intrat încet în normal. La doar 3 ani de la transplant, în ciuda interdicției categorice a medicilor, Maria mea își îndeplinește visul de a deveni mamă. Nu pot să redau în imagini emoțiile prin care am trecut atunci și nici bucuria imensă ce am simțit-o la aflarea veștii că s-a născut cu bine Marius, fiul nostru. Dar pot să vă spun că Maria a fost prima femeie din lume care a dat naștere unui copil după ce fusese supusă unui transplant de inimă. Atunci viața a căpătat un nou sens pentru Maria, iar Marius s-a bucurat mereu de grijă și dragostea ei infinită. Anii au trecut, iar inima a bătut în pieptul Mariei nu doar 8 ani de zile, ci 16, când deodată a obosit și s-a simțit nevoia de a fi înlocuită. Unde? La Paris. Din nou emoții, aprobări, de data aceasta din ambasada Franței și eforturi financiare uriașe. Cu sacrificii mari din partea familiei, dar și cu optimism, are ajuns la o clinică din Paris, unde a suportat cu bine al 2-lea transplant. Ne-am bucurat de efectele lui 12 ani, până într-o zi, în frumoasa lună mai, când totul s-a sfârșit. Cea de-a 3-a inimă a încetat să mai bată. Generozitatea oamenilor, credința, bucuriile, temerile, visele împlinite și bătăile intense ale inimilor ei au ajutat-o pe Maria să pășească cu demnitate și curaj prin viața ei de poveste.